Bună, dragă mămică, sunt Dita Depner și astăzi vreau să vorbesc despre un subiect mai sensibil, despre copilul care se naște prin cezariană. Am văzut foarte multe articole în care unii medici, din comoditate și cred că din faptul de a vrea să se justifice de ce fac atâtea cezariene, pentru că sunt unii care li se întâmplă foarte rar o naștere naturală, pentru că nu dau ocazia sau șansa mamei să nască natural în ziua de astăzi. Deci acești medici susțin în mod fals că cea mai ușoară naștere este nașterea copilului prin operație de cezariană. Vreau să demontez un pic acest mit, care este de fapt o minciună și nu este adevărat, pentru că copilul are nevoie de această experiență atunci când se naște. Dumnezeu așa ne-a lăsat și sunt absolut convinsă că nu a fost o greșeală și nu a fost nicio greșeală că ne naștem pe unde ne naștem și nu trebuie să ne naștem ieșind dintr-o tăietură în burtă. Copilul născut prin cezariană, de fapt, cum zicea și Michel Audin, există cartea lui, Cezariana, pe care vă recomand să o citiți, susține acolo că există un sindrom al copilului născut prin cezariană și asta se poate recunoaște foarte simplu și din studiile care s-au făcut și care există, căutați-le, da? Deci există chestia asta, nu sunt scoase din burtă pentru a vă convinge să nașteți natural. Vă spun doar să vă explicați niște lucruri dacă copilul vostru a fost născut prin cezariană, să înțelegeți de ce are anumite comportamente. În primul rând, un copil născut prin cezariană este un copil care a fost scos fără voia sa, a fost scos atunci când nu se aștepta, este ca și cum ne-ar veni cineva noaptea peste noi, ne-ar turna o găleată de apă în cap și ne-ar trezi brusc. Deci cam asta este senzația copilului. Gândiți-vă că copilul vostru, în timp de 9 luni, se simte adăpostit și protejat în burtica voastră și nu este obișnuit cu agresiuni. Modul violent în care este scos din uter, să știți că îi va marca întreaga viață și personalitatea. Este foarte grav că o foarte mare parte a libertății înțelese greșit, chiar și în România și nu numai, în toată lumea, este luată de bună pentru că noi considerăm că e ok să naștem prin cezariană. Nu este firesc, iar copilul nu se simte respectat și în plus de asta există niște chestii fiziologice care nu se mai întâmplă atunci când el este născut prin cezariană. Unul dintre lucrurile care se întâmplă imediat după o naștere este că în placentă, adică acel organ care l-a hrănit pe bebelușul vostru timp de 9 luni, prin care primește oxigen și nutrienți, în placentă se află un sfert din sângele bebelușului tău. În momentul în care copilul este scos prin cezariană din burtă, pe neașteptate și cu brutalitate, el sigur nu va avea parte de acel sfert din sângele lui, că placenta este organul lui și nu organul nostru, este un organ extern care îl ajută la oxigenare, la hrănire în timpul sarcinii și acel organ, după naștere, cam la o jumătate de oră după naștere, își încheie activitatea pompând întregul sânge care este acolo în corpul copilului, lăsându-l pe acesta intact, perfect, da? Nu cu lipsă de o treime, adică aproximativ 150 de mililitri de sânge lipsă. Ceea ce creează, bineînțeles, anemie. Anemie care, din studii, nu se recuperează sau nu se recuperează după un an, chiar un an și jumătate de alăptat sau de dat suplimente de fier, da, la copil. Deci, mare atenție, copilul născut prin cezariană sigur nu beneficiază de acel sânge care este al lui. În afară de asta, nu doar copilul este afectat, ci organele lui sunt afectate, plămânii și inima funcționează diferit față de un bebeluș născut natural. Un alt exemplu, nivelul de progesteron și de glucoză este mai scăzut în momentul în care se naște prin cezariană. De ce glucoza? Pentru că placenta, iarăși, trimite o parte din nutrienți pentru a menține copilul chiar și la 24 de ore după naștere în viață. Există aceste studii în care s-a văzut că bebelușul vine cu rezerve
pentru următoarele 24 de ore de viață până se acomodează cu următorul pas, da? Cu următoarea metodă de hrănire, de exemplu. Să știe că activitatea glandei tiroide este mai scăzută la bebelușii născuți prin cezariană, că nivelul enzimelor hepatice este diferit față de cei născuți natural, aciditatea gastrică este mai scăzută, temperatura corporală este mai scăzută la un bebeluș născut prin cezariană. Apropo de temperatură, acum indiferent de cum nașteți, să știți că bebelușul vostru nu știe să-și producă căldură corporală în primele 6-7 zile de viață, deci copilul are nevoie de un încălzitor. Cine este încălzitorul copilului vostru? Voi, corpul vostru. De aceea, contactul piele pe piele este absolut necesar în primele 6-7 zile. Deci, copilul nu are nevoie de hăinuțe, copilul are nevoie de contact piele pe piele, dormit cu mama, alăptat, stat efectiv pe mamă. Mama va fi un fel de prelungire, chiar dacă ați tăiat cordonul umbilical, să știți că copilul va fi la fel de aproape în primele zile de viață, pentru că până își va regla acea temperatură, are nevoie de un calorifer. Deci, cel mai important lucru la nașterea prin cezariană este faptul că copilul își alterează capacitatea de a iubi. Pentru că agresiunea care îi se întâmplă la naștere îl face să aibă dificultăți de atașare emoțională și mai ales de a avea încredere în binele acestei lumi exterioare în care el a venit. Faptul că este agresat și faptul că este luat de lângă mamă îi provoacă niște stări de angoasă și de frică inexplicabile. El pentru prima oară trăiește despărțirea și în așa măsură, da? Gândiți-vă când scoateți un copil dintr-un cocon, acel copil stă în acel cocon înconjurat mereu de cineva care e viu, care se mișcă, inclusiv când dormiți, vă mișcați copilul. Acel copil este privat de apropiere, de atingere în momentul în care este scos, iar primul sentiment este de acela de a cădea în gol. Sigur, ați experimentat în vis acea cădere în gol. Când facem cu mâinile senzația, aoleu, stai că cad în gol. Exact același sentiment îl simte copilul în momentul în care se naște, pentru că dintr-o dată, dintr-un cocon, el ajunge într-o lume fără niciun fel de margini. Și atunci el este foarte speriat și această experiență îl va marca profund pentru toată viața lui. Cum se manifestă personalitatea unui copil născut prin cezarian mai târziu? Să știți că copiii născuți prin cezariană își vor duce mai greu proiectele la bun sfârșit, pentru că le va fi mai greu, se vor descuraja foarte ușor și de obicei vor prefera ca ceilalți să ia hotărâri sau să facă ceva în locul lor. Ideea de a susține niște acțiuni cu un efort constant îi se va părea foarte complicată și foarte grea. Va avea veșnic sentimentul de a fi tratat nedrept sau va fi frustrat pentru că va avea acel comportament ezitant, fricos și că nu se va putea angaja în acțiuni proprii. Mai ales că nu va putea avea încredere în propriile decizii, pentru că el a fost privat de această proprie decizie de a se naște și de a-și alege ziua nașterii. De foarte multe ori s-a observat că copiii născuți prin cezariană pot dezvolta angoase privind intimitatea, privind contactul direct, piele pe piele, da? Pentru că acest lucru prin cezariană nu s-a întâmplat. El a fost scos brusc și nu a avut contact, iar copilul are nevoie de foarte multă atingere, mai ales în acele momente și după aia, în primii 2 ani de viață. Deci această acțiune lipsită de respect, că nu a fost consultat dacă a vrut să se nască sau nu în ziua aceea, îi va dezvolta o neîncredere totală în lumea de aici și se va reflecta în personalitatea lui. Plus, există foarte multe studii în care se arată că
copiii născuți prin cezariană au avut parte de tulburări ale aparatului respirator, nu numai la naștere, ci și după, deci suferă de viroze, de forme de astm care îi dau de furcă copilului. Pentru că, teoretic, atunci când el a fost scos din burtică, aparatul respirator nu a fost complet dezvoltat și nu era pregătit pentru o trecere atât de bruscă, mai ales că nu a avut niciun sprijin de la cordonul umbilical să primească oxigen până se acomodează el cu respirația, cu plămânii. Placenta a fost despărțită brusc de copil, el a fost scos cu forța, deci sunt foarte multe lucruri care se întâmplă. Un alt lucru foarte important la copiii născuți prin cezariană este faptul că ei duc lipsa unei flore microbiene care colonizează, de fapt, tubul digestiv și mucoasele în timpul nașterii. Deci un copil, când atinge cu gurița și nasul vaginul și acum știm că Dumnezeu ne-a lăsat să ne naștem prin vagin cu un anumit scop. Toate acele bacterii trebuie să colonizeze tractul digestiv și mucoasa nazală, tocmai ca să se colonizeze cu bacterii bune, care îl ajută să digere după aceea laptele matern. Un copil născut prin cezariană se va coloniza cu bacterii din spital, pentru că el de obicei nici nu își vede mama, adică nici măcar chestia cu privirea nu se liniștește, iar copiii, în momentul în care se nasc, li se activează foarte mult adrenalină în corp, tocmai pentru a potența întâlnirea privirilor cu mama. De acest lucru, cele mai multe mame și cei mai mulți copii sunt privați din cauza unor proceduri absolut barbare pe care eu nu le înțeleg și pe care nu le promovez pentru că nu sunt firești, pentru că copilul ar trebui să rămână în brațele mamei și să se uite la mamă și să se liniștească și să-și recreeze acel contact securizant și sigur cu mama, tocmai pentru a înțelege, ok, a avut loc o mare schimbare în viața mea, dar este în regulă, sunt în brațele mamei, o cunosc, o miros, o simt, m-am acomodat cu sânul, cu laptele, cu toate lucrurile acestea. Deci atașamentul și lipsa, de fapt, a atașamentului securizant imediat după naștere lasă urme foarte adânci la copiii născuți care, nu, indiferent cum au fost născuți, nu au avut parte de această apropiere. Apropo de asta, fiecare copil, în momentul în care se hotărăște să se nască, dă drumul la niște hormoni ai dragostei, ai atașamentului, care dau drumul hormonilor mamei, tot ai dragostei, atașamentului, prolactina, care produce lapte. Deci toți acești hormoni se pornesc atunci când copilul hotărăște să se nască. Un copil care se naște fără ca el să vrea sau fără ca el să fi dat drumul la procesul nașterii, nu va avea acești hormoni de dragoste. Deci el nu va fi ajutat cumva să se acomodeze în noua lume cu mama acum pe din afară, nu pe dinăuntru. Iar foarte mulți copii astfel privați de aceste lucruri au tendința de a anestezia realitatea pentru a putea face față provocărilor, da? Pentru că efectiv nu le place cum au fost primiți aici și li se pare că lumea în care vin este absolut brutală, da? Deci, chiar dacă foarte multe dintre lucrurile pe care le-am pomenit acum se pot aplica foarte bine și la nașterea naturală, v-aș ruga să nu vă gândiți numai la voi, gândiți-vă și la binele acestui copil, că până la urmă noi suntem purtătoarele unor minuni în burticile noastre și avem responsabilitatea să-i primim pe aceștia cu respect și cu iubire, pentru că asta își doresc ei de fapt și pentru asta sunt eu aici, ca să vă spun toate lucrurile astea și ca să priviți altfel nașterea, pentru că și eu, înainte să aflu toate lucrurile astea, mă gândeam că cel mai bine pentru copil este să se nască prin cezariană, că mi-e frică și am reușit să-mi depășesc aceste bariere prin experiențele care le-am avut și văd acum efectiv la foarte multe mămici cum își dau seama după un timp că experiența nașterii
și experiența apropierii cu copilul le lipsește și creează depresii și sunt triste și câteodată nici nu știu ce le lipsește. Da? Deci e foarte important să știți despre voi, să vă cunoașteți mai bine, pentru că astfel veți putea da copiilor voștri o șansă mai frumoasă la o viață minunată. Vă mulțumesc că mă urmăriți!